Mi-a și la mișto. 12 lei o bericioaică, un suculete. Ce să mai, pomană? Gata plaja pe astăzi? Păi că fățău. Mergi la Mangalia. Am înțeles că ar fi vreo 25 de kilometri până acolo. Avem la 30. S-a necat cioara. Deci ăsta City Centru Mangalia, da? Stai așa, nu clipi, să nu clipești și ia uite-l. Dacă am văzut plaja Neforie Nord, hai să vedem și aici. Faleza? Păi da, dar măcar nu aici, mă, să vedem un pic. Nu ne-a plătit acua, să știți. Pur și simplu n-am găsit ceva mai bun să beau. Plus că sunt foarte scumpe. Am intrat la un market să luăm, că dacă luăm de pe plajă, o sticlă din asta de 1 litru, nu cred că o iau sub 7 lei sau 8 lei, ceva de genul. A, uite, pe aici e și părculeț, putem să și stăm. Stai la umbră, bă. Ia uite, steagul roșu. Hai că faleza asta e mișto, uite. Ce frumos e asta. Asta e mișto. Hai că faleza asta e frumoasă rău de tot. Adică uite cât de curată e. Și cât de bine se vede. Ai obosit, mă? Da? Hai că suntem abia la început. Noi acum suntem în Mangalia. Costinești! Toată lumea în picioare. Costinești, Saturn, Neptun, ce mai e? Acasă. Ce comentezi, mă? Toată lumea mâinile în picioare. Să vă zic o chestie? Noi am trecut pe lângă mașină, dar nu m-a dus că a fost să iau și o baterie. Nu văd. Și o tron. Bă, dacă ar dorea prostia, cred că aș urla. Hai, opresc să mai am și un pic de baterie pentru mai încolo. Mamă, ce m-am urușit. Uite faleza asta duce la Saturn. Ia mai fă o dată, hai. Ce faci, mă, scuipi? Păi e frumos să scuipi? Mi-a intrat în... Ți-a intrat apa în nas? Ce să-ți fac, bă, dacă nu știi să scuipi? A, mai vrei odată o demonstrație. Uite ce mișto să vede acolo. Mai am 11% baterie. E departe. 10%. Dar nu ne întoarce un sunet de departe. Aula e băcuța ce nu face doar mo. Ce-am crezut că ăsta ne arată Mumu. Fii atent. Momentan încă mai avem 9%. Ce frumos e pe aici. Nu e frumos? Scrieți în comentarii. La cât am mers până acum, făceam un episod din La Paz. Deci am ajuns din Mangalia, ajungem în Saturn acum. Hai că mai filmez de pe telefon, că acum
Se cam duce bateria. Revenim cu filmări de pe telefon. Pentru că ăsta o să moară. Alo, Constanța, ce faci, frate? Nu răspunde. Eu nu înțeleg de ce te mai plângi atâta. Ai fost în Euphoria Nord, ai fost în Mangalia, ai fost în Saturn, acum ești în Venus, Jupiter, Neptun și ce mai e. Le iei pe toate la rând. De mâine plajă după ora 5. Nu mai ies să mă fac mai roșu. Nici să mă plătești. La cum mă ustură, uite, sunt roșu. Ia văzut cu mâna. Asta trebuie să mai pui tu mâna. Mai pui tu cazmaua aia pe spatele meu. Bun, și întrebare, cum ajungem noi la plajă? Așa zice? Eu nu mai am baterie să văd. Mamă, ce-a puțin manena asta. Deci mai în față și la dreapta e plaja? Da, că acum dăm de o, cred că mică parcare, să știu fi, și după, cred că putem la dreapta. Zici? Deci după parcare. Da, și am luat și grenada cu mine. Grenada! Wow, ce mișto-i marea haina pe Ce țăranie, mă. Auzi că e mișto marea haina apoi. Nu uite, văd. Ce țăran ești, bă. Dar sunt buștini. Ești băstin. Sunt afară de la 7. 6, de cum plecară. Serios. Profesorul trăznit. Oh my Indian summer, oh my Indian summer. Ce faci?